Din păcate n-am fost în stare să țin un echilibru între familie și administrație și acest oraș, fiindcă când plecam de acasă luam problemele familiei cu mine, le duceam în primărie. Când mă întorceam acasă, luam problemele primăriei și ale orașului și le aduceam acasă la mine. Și tot timpul eram trist, stresat, soția mea nu mă mai înțelegea, adică, bă, ce-i cu tine? Ce ne trebuie nouă? Avem de toate, pentru ce te-ai dus? Păi nu știi, goanga mea, că nebunia mea. Păi ce, tu trebuie să devii un om nebun? Zic, băi, știi ce? Am o mare nebunie, Craiova, dar o și mai mare nebunie este să nu ai niciuna. N-am fost în stare să depășesc momentul și m-am cufundat în muncă, să uit de greutăți, să uit de neînțelegeri, fiindcă trebuie să că băiatul meu trăia o poveste frumoasă de iubire, continuă și acum, dar acum e însurat, iar soția mea stătea singură acasă. Nu mai avea treabă nici cu serviciu și cu coatele pe fereastră să vadă când vin eu acasă. N-am realizat lucrul acesta. Zic, lasă bă, ce îi aduc tot ce trebuie, are, nu mai trebuie nimic, dar ea nevoie de mine ca soț. Recunosc că n-am fost un soț perfect, n-am fost un tată perfect, dar vreau să fiu un bunic perfect. Am o minune de nepot, căruia vreau să-i dăruiesc mai mult timp. Când o să meargă la școală, bineînțeles că o să fie mai ocupat și gândurile mele, efortul meu se va canaliza iar spre instituție, spre oraș. Dar până atunci, de fapt nu mai este mult, trăiesc o frumoasă poveste pe care, eu știu, o trăiește fiecare familie, care e unită și și unde există dragoste. Fiindcă dragostea ce este? Sau marea iubire ce este? Să fii primul în sufletul celuilalt. Eu am reușit să pătrund în sufletul familiei mele și familia mea în sufletul meu. Deci trăiesc cu sentimentul că sunt iubit de cineva. Și ăsta este mare lucru.